Bună, dragii mei, și bine am regăsit la un nou videoclip de pe ...3 noiembrie m-am mutat la al meu. Și de pe 3 noiembrie până acum stau la al meu. Scuze dacă se aude televizorul în fundal. Dar de pe 3 noiembrie m-am mutat și la al meu. După cum vedeți, am prefăcut oficial. Iar pe 7, vă dați seama, după luni în care ne-am cunoscut, n-am asta. Oficial m-a cerut și de logotenă. Așa, mi-a pus și mine pe deget. Luna care vine o să scoatem și actele. Da, nu, în vară facem și nunta, numai în martie s-ar putea să plece în o săptămână, o să-mi fie foarte greu fără el. Dacă 3 săptămâni s-a părut treaba, apoi o săptămână să mi se pără un an. 7 ani, pardon. Așa. În care să rămân oarecum singură, nu să am poftă de mâncare, nu nimic. Și da, mă înțeleg super bine cu al meu. Chiar dacă între mine și ele 43 de ani diferență, nu contează, nu e genul să mă bată, să fie violent, să mă muncește el pentru noi, o perioadă, că după să mă duc la muncă. Și ăla acum care am fost împreună, nu mai vrea să am nicio legătură, pentru că ăsta nu e genul ca ăla trimitea la produs să facă bani de pe urma mea, să mă vândă. Din contră, dacă gândesc cu al meu în oraș și eu vreau unul cunoscut și spune de meu și mie și al meu imediat de el. Și da, e familist, mă iubește, e romantic cu mine, e tandru, e grijuliu, e atent, e glumeț, e tot. Bărbatul perfect. Și de asta zic, deci de azi încolo asta va fi casa mea. Am domiciliu. Ce au zis ai mei, vă întrebați legat de chestia asta, au început prima oară să comentez asta. Maica mea nu este de acord, nici mătucile mele, dar în rest tata și bunicile mele sunt de acord. Și da, la noi în casă mai este o fată cu chirie care plătește 6,5 milioane. De fapt, mâine lui anul trebuie să dea 6,7 milioane și un pachet de țigări. Și da, deci cam asta e chestia. Scuzați că n-am mai postat de o lună, dar am pus de treaba, am fost cu instanțele, în sfârșit pe 14 m-au audiat și pe 14 am terminat cu instanțele definitiv. Și da, pe 11 acum trebuia lui fostul cu care mă judec să-i dea ani, dar a fost decât mătușa mea martoră din partea mea, dar din partea lui și a lui nevastă să n-a fost niciun martor. Termen 9 decembrie. Și da, v-am pus la curent ce și cum. Anul al meu oricum a zis că pleacă în afară timp de o săptămână după ce scoate actele, care de la vreo 3.000 de lire, adică vreo 180 de milioane în banii noștri, 140-150 de milioane în banii noștri. Și da, se duce să ia, dacă nu o să vorbească cu s-ar putea viitorii noștri în economie,
să-i bage pe card, ca să nu se mai ducă el, dar vedem ce și cum. Și da. Și cam ăsta e videoclipul. M-am mai pus la curent, v-am spus că sunt gravidă, am pierdut sarcina, mi-am recoperit un dar asta e, nu vreau să mai mi-aduc aminte de genul de episod. Și da, ne auzim. Anul s-a des că cu frate nu vorbesc, nici el cu mine, în fine, nu mă interesează. Al meu s-a dus în spate cu asta care stă la noi și mă duce pe la frate său, e bărbatul meu. Și da, eu când glumim mai asta, dar nu ne certăm. Și da, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, un share, un comentariu și un subscribe, să apăsați pe clopoțelul plăcere pentru a fi primii care văd noile mele videoclipuri de pe canal. Vă urez multă sănătate, noroc și ne auzim data viitoare la un nou videoclip. Vă pup! Pa!